Bun. Bine v-am găsit la o nouă serie de... Bine, la al doilea episod din seria World of Joker. Alături de mine nu este nimeni, din păcate. Aș fi vrut ca acest episod să fie cop. Adică să fac echipă cu cineva, nu știu, cu un prieten, cu voi, dar voi fiindcă nu prea îmi scrieți, nu prea am cu cine să fac echipă. Mulțumesc celor care v-ați abonat la canalul meu, chiar vă mulțumesc. Mulțumesc că mă susțineți, chiar n-am cuvinte. Azi de dimineață m-am uitat, am văzut că mi s-a mai adăugat câțiva abonați, chiar mă bucur că mă susțineți. Dacă v-aș ruga să mai spuneți și la prieteni de serie, pentru că chiar am nevoie de abonați, nu prea am mulți abonați eu și nu prea merge seria. Pentru că am postat ieri primul video, după aia am avut 21 de vizionări în 3 ore. Deci LOL în 3 ore și m-am chinuit să fac rost de mai multe vizionări. Am zis și eu pe la prieteni de seria mea și acum cine s-a uitat, mulțumesc că mă vizionați, că vă uitați la mine. Aș vrea să-mi dați și mie idei ce să mai fac. Pentru că chiar n-am idei. N-am foarte multe idei. Apropo, am fost la minat, am găsit 10 diamond. Bine, 5 și 6, nu, 5 și 5, pardon. Și, nu am găsit, dar am ceva cu 10 diamond, dar nu știu de ce. Am găsit 5 și... Câte am găsit? 5 și 8 diamante, pentru că am avut nevoie pentru turacop, pentru obsidian. Și o să mai avem nevoie de enchant. Enchantul o să-l fac eu cândva, nu știu exact când. Acum trebuie să căutăm teren pentru portal. Eu zic pe aici e bine, dar faza e că îl fac prea aproape de casă. Zic aici, știți, și după aia văd eu cum mai vine. Faza mai nașpa, n-avem flintă. Flinta pot și eu să fac rost, dar nu prea găsesc gravel. N-am găsit nici măcar o bucățică de gravel ca să spar să-mi dea flintă. Nici măcar una n-am găsit. Ai 3, 2, 1, 4, da, bun. N-am găsit nici măcar o flintă. Dar știi ce e? Niciuna. Mamă, deci am căutat flintă, n-am găsit. Bă, stai mă că nu-i bine. Bine, 1, 2, 3, 4, 5. What? Cred că așa o să meargă, adică nu cred că o să meargă pentru că, mă rog, nu cred că merge așa. Stați să sparg, că n-am făcut bine. Mi-am dat seama că n-am făcut bine. Da, seria merge destul de aiurea, adică am avut prima dată 2 abonați, după aia 5 și de acum văd că nimeni nu se mai uită la videourile mele. Eu încerc să fac cât mai interesant, dar nimeni nu comentează, frate, și ceva cu dislike. Bă, dai dislike, da, scrie și într-un comentariu, te rog, de ce ai dat dislike, ca să știu. Nu, dau dislike, m-am trezit eu henscareu, nu știu cine, dau dislike. Am făcut bine? Da, mă, am făcut bine, am pus pe ăsta, am pus plus, nu mai. Cred că l-am pus pe ăsta în plus. Și cred că zic bine, dacă nu, trebuie să căutăm un flint, pentru că chiar n-avem flint, lol că n-avem. Tot nu știu dacă era așa, dar mă rog, îl lăsăm așa deocamdată până găsim flint. Avem lopata la noi? Lol, că n-avem. O să caut eu un flint. Eu zic că facem cam repede toate chestiile astea, dar nu știu de ce mă grăbesc. Poate din cauza că n-am mai jucat de mult single player, mai ales că joc și mai și vorbesc și cu voi și mai, nu știu. Am încercat ieri, nu am încercat și azi să postez, dar LOL nu a corespuns, nu știu, nu a mers, ci că n-am voie, nu știu ce am făcut, habar n-am. Am uitat și eu la video, iar și tot nu m-am prins ce am făcut. Ci că video nu corespunde YouTube-ului sau nu corespunde nu știu cui.
Habar n-am ce am făcut. M-am uitat să vă zic, ne-am mutat cu casa, pentru că casa de acolo nu mi-a mai plăcut. Chiar deloc nu mi-a mai plăcut. Mi s-a părut foarte nașpa, pentru că, na, chiar era nașpa, n-am mai avut ce să mai fac cu ea. Ia să căutăm și noi niște gravel. Am găsit. Ok, deci trebuie să ne dea doar un flint. Atâta trebuie să ne dea. Un flint. Nimic. LOL, nimic. Așa. Ne-a dat flintul. Și să mergem acum să mergem acum ca să dăm drumul și noi la portal. Sper că o să iasă bine. Nu o să mă duc chiar în Nether pentru că nu prea am nevoie de ceva din Nether. Nether brick aș putea să iau de oriunde. În schimb, n-am nevoie, bine, nu chiar de oriunde. N-am eu nevoie acum de ceva din Nether. Să vedem dacă merge. Nu cred că o să meargă, dar mă rog. Shit! Din greșeală. Am dat din greșeală foc. Chiar n-am vrut să dau foc. Nu cred că o să meargă, dar mă rog. Ba, uite-mă că merge. Bun, ne-am făcut chestia. Adică ne-am făcut portalul. Acum, trebuie să mai vedem. Deocamdată nu o să mă duc nicăieri, pentru că nu prea am nevoie de ceva din Nether. Cred că o să-l las deocamdată aici. Da, mă cam sperie. Da, puțin mai încet, frate, că mă cam sperie când faci așa. Că este și pe un server. Și când faci așa, te bagă în toți sperieții. Atâta. Bun, deocamdată atât este în seria mea. Ce aș mai putea să fac? M-am gândit în șantru să-i fac o încăpere. M-am gândit să-i fac așa. Am nevoie de sand. De sand, ia la mine. Da, și de sand, dar am nevoie și de lavă. Acum e alta. Când îți trebuie lavă, n-ai. Dar cred că nu o să pun lavă. O să pun doar cabel. Doar de cabel am nevoie și de puțin sticlă. În sfârșit, am mai găsit iron. Nimic nou. Am făcut și noi level aici, un level 7, știu că aveam mai mare. Numai că unde m-am dus și am găsit diamantele, m-a catapultat un creeper și m-a aruncat un creeper fix pe lângă apă și n-am putut, adică am putut să salvez doar câteva obiecte, levelul doar o leacă din el. Am găsit și puțin gold, în schimb nu am mai găsit nimic. Punem doar astea. Deocamdată doar atât. Goldul. Lol, tot nu mă prind ce fac eu cu floarea. Stați la că arunc floarea, că nu mă prea interesează de ea. Gata. Am aruncat floarea aia pentru că chiar n-aveam ce să fac cu ea. Cremenele. Turmă cupul de diamond mai ales. Păi, cam atât aș putea eu să fac în seria asta. Adică aș putea să fac mai multe chestii, o să mă mai duc în Nether pentru că o să am nevoie de ăsta. De Nether Quartz, dar nu mă duc chiar acum. Aș vrea să-mi fac o fermă și asta o să fie cam ok, pentru că ferma știu unde să fac deja, am deja terenul, deci dirt avem, e ok. Pentru că vreau să-mi fac o fermă din cauza că în caz că o să ne se termine animalele sau chiar nu o să mai avem animale, nu prea o să avem, cum zic eu, nu prea o să avem de unde lua mâncare. O să fac un model de fermă care îl știu eu. Lol că... lasă așa. Ia mă! Bă, de ce nu pot să iau de ori? What? Ce?
bug. Bug a fost ăsta. Ăsta chiar că a fost bug. O să fac puțin cam mică pentru că avem doar 10 seed-uri și na. Pentru 10 seed-uri nu merită să o faci chiar extraordinar de mare. Când o să ne dea cartofi din zombie sau tot din zombie morcovi, o să facem fermuța mai mare. Chiar o să o extindem mai încolo. Așa. Una, două, da, bun. Seria mea e puțin cam scurtă. Are câte 14 minute primul episod. Acum să sperăm că mă las acum să postez. Dacă mă las să mă bucur. Dacă nu, trebuie să fac chiar și iar. Nu mă întrebați de ce nu îmi pun timer, pentru că, și vă răspund chiar acum la întrebare, nu știu unde are telefonul meu cronometru, nici nu știu dacă are cronometru. Aia mai nașpa. Și, na, dacă nu are cronometru, nu are niciun rost să... Ia, cu dirt-ul ăsta, mă lămuresc eu acum. Pentru că nu-mi place, era gaură acolo și stătea urât rău de tot. Avast. Dar acum când știți și antivirusul e Avast, deci nu. Ce liniște. Cred că la videouri nu știu să pun muzică pe fundal. Pentru că chiar vreau să pun muzică pe fundal, pentru că muzica aia din Minecraft mă cam enervează. Și aș vrea să pun muzică pe fundal. Ups. Și dacă reușesc să pun muzică pe fundal, o să fie chiar ca lumea, pentru că este foarte liniște dacă nu fac nimic și n-am nici măcar muzică. Da, spun dirt, că nu prea am nevoie de el. Acum mi-am amintit. Dirt nu avem deloc. Păstrăm. Poate vreau vreodată să mai îndrept de pe aici. Nu așa. Nu mai știam cum se face. Așa. Bun. Da, bine că s-a făcut noapte. Ne culcăm. Pentru că nu vrem să ne batem cu zombie în momentul ăsta. Enchant, aș vrea să fac enchantul de tema. Aici zic să fac enchantul. Chiar e ok dacă îl fac aici. Sperăm că nu dăm într-un hău sau chiar mai rău. Una, două. Hai să-l fac de 4. Că de 4 sau de 3. Ceva gen așa, numai că o să pun nether brick. Nu nether brick, o să pun din ăsta. Pun din astea, știți? Și fac așa, pac. Ceva gen. Și o să mai trebuiesc să mă duc mai în spate. Păi, cred că aici o să închei episodul. Pentru că cred că am filmat destul. Dacă am filmat mai puțin decât de obicei, îmi cer scuze, o să încerc să filmez mai mult. Și o să încerc să găsesc cronometru la telefonul meu. Că da, dacă nu găsesc, n-am ce să fac. Să merg așa. Nu, n-a făcut bine. Bine. Dacă pun aici, iar... Nu, lăsați așa de două drepte. Așa zic eu. Sau, nu, cred că fac bine dacă fac așa. Da, fac bine dacă fac așa, bun. Fac așa și e ok, iese ok. Pentru că acum am uitat, chiar vine ok. Și o să pun pe lângă pereți, cam așa, ceva gen. Dar o să spart dirt de pe aici. Lăsați asta, o să fac în episodul 3, o să fac și camera asta. O să fac rost și de piele, ca să ne facem din ala, pentru că fără piele nu se ne dea enchant de level 30.
Așa că acest episod se încheie aici. Mulțumesc că m-ați urmărit. Ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut acest episod, dați like, comment, subscribe. Ne vedem data viitoare la un alt episod din World of Joker. Pa, pa!